Că sunt doar eu cu tine, devin un tip atent. Visoi, că e dement, dar fără tine Petruț se simte incomplet. Au zis că s-a femeia. Dragii mei, v-am făcut și melodie, v-am făcut de toate, și ție și ei. Țin să vă dau și un anunț foarte trist. Câteva zile nu o să mai postez pentru că nu mai pot, sunt epuizat. Ajung iar la spital, iar mă duc la spital. Mi-au ieșit bube, mi-au ieșit leșin în pat, de somn, dintr-o dată mi se face rău, vomit. Nu mai pot, de 3 luni de zile efectiv nu mai dorm. Și 2-3 zile o să fac o mică pauză. Sper că pot să fac. Și după aia am o mare surpriză.